Trei oameni buni, bine v-a găsit la un nou vlog de când nu am mai văzut. De când ne-am mai văzut, da, suntem pe Brawl Stars, da. N-am mai făcut un episod de Brawl Stars, așa că hai să ne jucăm Brawl. Na. Ok. Ce questuri? Ce bine! Multe questuri. Ce bine! Fac să imediat și poza. Oh my god, ce șmecher! Da, o să mă joc, să mă uit aici. Să nu uitați să apăsați butonul și de like și să vă abonați. Să dați pe clopoțel. Hai să jucăm cu la ăsta. Stai. Ok. Hai să jucăm cu Spike. Dacă n-am ce să facem, am zis să postez și eu un meci de Brawl Stars. Se pare că ne bate ăsta Frank, să nu ne dea gol. Ok, bravo Nita, e cea mai bună. Ok, nu-i nimic, e bine, e bine. N-are cum să ne dea gol. Așa. Da. Unde sunteți? Uite. Bam. Și bam. Mă ocup eu de urs. Ce-ți-vă echipă? Și. Nu, bă. Foc. Și... Nu! Cum? What? Unde era gol? Mamă, dar bine mi-am dat și ultimata. Bine mi-am dat. Și ne dă gol, da. Da, degeaba ce mai faci. Păcate meciul ăsta am pierdut, nu-i nimic. Trebuie să văd ce iau. Iau Bux. Hai să mă joc cu... Hai, pam. Ce... Așa câștigăm... Asta cred că o câștigăm noi. Și dau și gol. Dă ei gol. Așa, primul scor. Și îi bate. Rupei! Hai, du-te, Poco. Și gol. Ok, nu o să dau replay. Că poate pierd trofee. Și de-aia nu dau replay. Haide, bă, așa. N-am ce să fac și hai să filmez și eu un episod de Brawl Stars. Am făcut așa că nu e cea mai bună. Sau cred că e cea mai proastă. Ce bine am prins. Bine am prins-o. Stau aici. Că crede că nu sunt și eu. Ia uite-mi bag aici asta. Hai mă, împinge-mă că mă piși tu la anul și la mulți ani. Hai.
încă un gol. Scris de mine. Ok, hai că mai avem unul de jucat și terminăm și quest-ul pe ăsta. Da, din păcate, sunt la atâtea trofee, am făcut multe trofee, că na. Aș vrea să-mi pice și mie un brawler de când mi-a picat arată sau pam, nu știu când mi-a picat pam. Pare că echipa asta e bună, care Sprout. Blochează poarta, hai. Yay! A, nu! Nu, hai, lasă-mă să ne treacă. What? Cum e, sir? Cum e, sir? Cum e, sir? Ok, încarc. Fuck, rip. Ué. Mai up. Ultimata. Aggraped. Și tropei. Yeah. Și noi 1-1. Bine a jucat ăsta. Hai că trebuie să-l omor pe ăsta. Fac slip. Fraiere. Ia mingea. Eu trebuie să dau ultimul gol și gata. Yo. Dar văd că rupem. Haideți. Fuck de aici. Că îi facem praf. Meciul ăsta. Și na. Unde de gol, mă, piticul ăsta? Ce să ne facă nou? Opa, mamă, ce era să dea gol. Mamă, ce era să dea. A, ultima ta mi-a rămas acolo, eu nu m-am dus acolo. Bravo. Hai, bă, haideți, dați gol. Rip. Oh, mă, dacă ne dă gol, jur că fac toți drocii. Ok. Îmi dau, hai că o dau și yeah. Am câștigat noi. Prin 3 cum a trecut mingea. What? De ce nu 4 trofee? Mă mir, am luat și eu 12 trofee. Ok, am făcut quest-ul pe... Trebuie să joc cu boss. Nu, hai să joc cu Pam. Pam pe solo. Dacă nu dau rank mic pe ea. Până acum niciun quest pe guild, pe spike, că sunt legendari. Ok. Pam e mai ușor să joci. M-am uitat câte secunde mai e, da. Și da, o să închid foarte. Cred că da. Voi ce mai face cu bine. Îi dau de asta așa. Stai să îl iau. Nu! Acum. Bate-te cu gay. Oh, ce bine i-a făcut-o.
Nu, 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 nu. Bă, ce bun sunt. Foc, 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 foc. Am o stupă pur da, să fiu rim sau? Nu te cred cum am scăpat cu atâta viață. Ok, mai sunt de 3. Și mai sunt de 3. Am scăpat cu 2 pau. Oh my god, bi. Mi-am făcut ultimata. Dacă vreau dau aici, dau să mă dau 2 gol. Bi, ha, fraierul. Sunteți ieri, bea. Pleacă-mă de pe sucul meu. Să locul 1. Îl iau. Vă zic. Sau... ce șanse să mai iau locul 1? Locul 2 îl iau. Da. Wow, făcut și quest-ul. Ok. Cam atât a fost cu acest vlog. Nu uitați să apăsați butonajul de like și ne revedem data viitoare. Pa, pa!